Mergem în stânga, pe următoarea stradă. Aha, e mai mare, este mai largă, așa. Hai, du-te, din fața n-ai cum să ne vină. Tare, tare! Că nu era pe banda noastră oricum. Nu era pe sensul de mers. Așa. Ușor aici, ușor. Intră pe stradă, poți să schimbi șanteia sau hai, așa. Dacă îți prea mai multe mașini parcate până aici, aproape de intersecție, schimbi anteia ca să intri cu atenție, da? Bun. Deci că ambele sensuri, aici să mergi, da? Dar de ambele sensuri, nu sensul nici. Uite la văd așa. Nu ne pasă din mașini, doar din dreapta. Arată că e sensul unic. Poate pe ăsta, pe interzis, pe sensul unic, grește. Hai. Sensul unic, ți arată să-ți reamintește. La fiecare intersecție să-ți reaminte. Așa. Filmată și pe aia, știi?